Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Asta e prima oară care joc eu Minecraft și voi încerca să fac o serie survival, toate că vă place și mai vreți episoade. Așteptați un pic, revin imediat. Bun, iată că am revenit. Sper că voi face un pat până apucă noaptea. Am mai avut un canal trecut, am uitat cum se cheamă, când pe celălalt telefon și pe celălalt telefon am mai avut un canal. Prima oară, din păcate am uitat cum se chema. Nu știu cum să facem crafting table. Aici. V-am mai zis prima oară care am mai jucat Minecraft, sunt nou pentru mine. Așa. Cred că am făcut o greșeală. Sabie pickaxe. Am mai văzut la diferiți, nu băgați în seamă zgomotul, am mai văzut la diferiți youtuberi că jucau Minecraft, de exemplu, Maxi, Infinite, Psica, Miau Miau, Ganicus, Rafael și am zis să-i dau și o șansă. Eu îl ador. Când sar dai mai mult damage, parcă se cheamă critical. Câte lână. O bucată destul. Mai trebuie două. Să mai iau niște lemn. Și să găsesc un sac. Nu știu de ce la Ganică să-l spawnau mereu. Îl spawna direct în... Nu chiar în sat, aproape de sat. Și să mai găsim un oaie, uite că am mai găsit aici. S-ar putea că am auzit și eu de la Ganicus că dai mai mult cu toporul. Nu chiar la Ganicus, la mai mulți. La mai mulți că am și eu un prieten care joacă Minecraft. Ce răspic, jucători mai profesioniști, să spun așa. Și ei m-au inspirat asta. Mi-a spus, am văzut și la Ganicus astea, v-am mai spus și mi-a spus și ei să joc, să fac un episod, să mă apuc să filmez și să fac. Așa. Uai, măcar. Am găsit, da. Și vreau să-mi stabilesc o bază. Am mai avut o hartă. Că am mai jucat ceva. Cred că nu. Asta e prima zi. Cred că de 4 zile. Și în 4 zile alea am mai asta. Am pe harta aia de, din păcate, nu o mai am. Aveam netherite, tot felul de chestii. Armură de netherite, am băutut dragonul pe ea. Nu mai găsesc, pur și simplu, poate
Cum o caut eu și dacă mai vreți episoade, vă arăt și harta aia. Ce? Asta e... Chestia asta e nouă. Nu știu că pot să fac așa la lemn. Să mai luăm lemn și vreau să ne fac o bază. Să mă stabilesc undeva. Berries. Uite, asta mi s-a părut eu că am văzut ceva roșu. Parcă astea. Asta. Dacă te miști, îți dă damage. Știu că dacă berries-ul ăsta, tufele, dacă ți iei, de fapt nu dacă ți iei falling damage, dacă ți iei damage, îți crește hunger-ul. Cum ți-ai luat un pic de damage și începi să-ți facă foame. Peștișori. Nu reușesc să mă bag să apă. Pe acea hartă, dacă o găsesc, vă arăt. Dacă mai vreți episod de Minecraft, și spuneți în comentarii. Și să dau... Uite, de oi vreau să spun acum să caut oi, poate că iau și un câine. Și voi, dacă mai vreți, vom mai încerca diferite moduri, chestii din astea. Bun. Scot crafting table-ul. Îmi fac un pat. Așa. Că doar nu pot să dormi dacă n-ai pat în acest joc. În realitate poți și fără pe pat. Ok, poate găsesc și un de asta. Bun, cum se cheamă? De asta, un templu. Acum ne-am adus aminte cum se cheamă. Sper că se aude destul de tare la joc. Și ăla e un câine. Poate reușesc să-l iau dintr-un os. Dar n-am eu șanse mai mari să am grijă să nu dau în el. Că o să mor dacă mă omoară. Te rog să zic că poți... Și încă unul nu-i corect. Haha, nu puteți să mă urmăriți. Vedeți-vă de treaba voastră. Uite, așa aveam și eu la harta veche un... ceva gen... Ăla e un templu subactiv. Nu reușesc să pronunț cum trebuie. Subacvatic. Sper că nu mă mai urmăresc câinii ăia, nu. Își văd de treabă. Sper că poate cât adorm eu să se spawneze niște scheletoni. Filmăm de 9 minute. Se spawneze, dar n-aveam eu norocul și poate reușeam și îmblânzeam. Să vedem ce e acolo. Sper să nu fie vreun înnecat.
Firar, sper că n-are trident măcar. Mânec. Dar nu-i corect deja. Sper că îți de astea de bule, dar cred că îs. Dar nu-s. Să mă apropii cât pot. La templu. Nu e un templu. Unde-i chestul? Eu mânec. Caut chesturi. Cred că o să mor. Nu. Yes. Mi-ar trebui o cască. Iarăși trebuie să mă duc sus. N-am timp. Nu, la damage. Pe la cât încerc să mă duc, nu damage. Stai că nu acum. Ată, uite unul mai... What? Ăla e un templu. Uite chestia asta, cu asta pot să mă duc mai rapid. Și asta îți dă și aer. Știu că dacă nu stai, le găsești și în Nether. Și știu că dacă... Ăstea, dacă nu stai cu shift-ul pe ele, ți-i damage. Trebuia să las patul acolo. What? Riparino. Ăsta e un bug. Cumva. Despre 10 minute. Haide, nu sunt stare să... Din vina la nicații ăia. Fac repede crafting table. Una bucată crafting table. Ce s-a întâmplat? Așteptați un pic. Acolo, dacă nu știați unde ne-a arătat. Așa. Serios. Da, am uitat că pot să-mi fac sticuri. Trebuia să știam eu că trebuie să-mi las acolo patul. Plus atac 3. Păi, bun, cam acesta a fost episodul. Dacă mai vreți episoade, scrieți în comentarii și pa, pa! Pa, pa!